voința lor în urmărirea binelui și în angajarea dragostei. Să-i reînnoiască prin fapte minunate și să le însuflețească inimile spre speranța oamenilor care iubesc adevărul și luptă pentru cauza libertății și a păcii. Domnului să ne rugăm. Pentru ca aceia care suferă persecuții din cauza credinței creștine, întăriți de Duhul Sfânt, să suporte cu stoicism atacurile care vin din partea persecutorilor. Domnului să ne rugăm. Pentru ca bolnavii, iluminați de Duhul Sfânt, să descopere că suferința face parte din planul de mântuire al lui Dumnezeu. Domnului să ne rugăm. Readui la viața harului pe cei morți sufletește și călăuzește la fericirea veșnică pe cei răposați. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeule, care ai dăruit apostolilor tăi pe Duhul Sfânt și ai voit ca prin ei și prin urmașii lor să le fie dăruit și celorlalți credincioși, ascultă cu bunătate rugăciunea noastră și ceea ce ai binevoit să învăptuiești la începuturile credinței, să se împlinească și acum în inimile credincioșilor tăi. Prin Hristos, Domnul nostru. Amin.